Bună dimineața! Suntem pe locul de lansare Șumen. Cluburile 3x7 Bradu și Poiana Lacului. Autoutilitarea Argeș 22 BFM. Verificăm sigiliile. Centru. De fapt începe cu zura din față. 17 65 62. Centru 12 99 61, o partea stângă. Verificăm și partea dreaptă. Centru 12 99 62. (17 65 61) în partea în față. Încă o dată verificăm mașina. Argeș 22 BFM. O să lansăm porumbul imediat. Vremea este foarte bună. Ora este 5:57. Porumbii vor fi eliberați. Imediat verificăm și coștile. Partea dreaptă nu mai avem niciun porumbel. Verificăm ea și partea stângă. La fel. Storul de porumbei sunt date către casă. Mult succes tuturor!